Hei, salutare prieteni! Astăzi vom vorbi despre împărțirea unui număr de mai multe cifre cu un număr de două cifre. Să ne amintim cum se face împărțirea unui număr de mai multe cifre cu un număr de o cifră. Împărțim o problemă mare în mai multe probleme mici. Împărțim fiecare cifră a de împărțitului cu împărțitorul. 735 împărțit la 3. Pasul 1. 3 se cuprinde în 7 de 2 ori. 2 ori 3 egal cu 6. 7 minus 6 egal cu 1. Pasul 2. Îl coborâm pe 3. 3 se cuprinde în 13 de 4 ori. 4 ori 3 este egal cu 12. 13 minus 12 este egal cu 1. Pasul 3. Îl coborâm pe 5. 3 se cuprinde în 15 de 5 ori. 5 ori 3 este egal cu 15. 15 minus 15 este egal cu 0. Dar ce facem când împărțitorul are două cifre sau mai multe? Să privim următorul exemplu. 462 împărțit la 3 egal 462 împărțit la 7 egal. Împărțind același număr la două numere diferite, obținem două rezultate diferite, dar în primul caz a fost nevoie de 3 pași, iar în al doilea doar de 2 pași. Pentru că 7 este mai mare decât 4, în loc să împărțim cu 7 prima cifră, a trebuit să le împărțim pe primele două, 46. Fiind forțați să luăm un grup de două cifre, am făcut mai puțini pași. Acum să revenim la întrebarea de mai devreme. Dar ce facem când împărțitorul are două cifre sau mai multe? Dacă luăm primul exercițiu, este clar că împărțitorul nu se poate cuprinde în prima cifră, așa că trebuie să luăm un grup de două cifre. De câte ori se cuprinde 21 în 46? 2 pare un număr potrivit. 21 ori 2 egal cu 42. 46 minus 42 egal cu 4. Coborâm cifra următoare. 21 se cuprinde în 42 de 2 ori. Dacă luăm al doilea exercițiu, avem tot un împărțitor de două cifre, dar nu putem să-l cuprindem pe 77 în prima cifră, nici în grupul de două cifre, pentru că este prea mare. Dacă trecem la următoarea cifră, practic, acesta este toată problema. Pentru a rezolva acest exercițiu, trebuie să facem o estimare. Încercăm să rotunjim cifrele pentru a obține un număr potrivit, nici prea mare, nici prea mic. De exemplu, de câte ori se cuprinde 80 în 400? De 5 ori. Să încercăm. 77 ori 5 este egal cu 385. 462 minus 385 este egal cu 77. Observăm că de împărțitul se mai cuprinde o dată în diferență, deci am subestimat. 77 ori 6 egal cu 462. 462 minus 462 este egal cu 0. Să luăm alt exemplu. 822.692 împărțit la 26. Aproximăm că 26 se cuprinde în 82 de 3 ori. 26 ori 3 este egal cu 78. 82 minus 78 este egal cu 4. Coborâm următoarea cifră. 2. 26 ori 1 este egal cu 26. 42 minus 26 este egal cu 16. Coborâm următoarea cifră. 6. 26 se cuprinde în 166 cam de 6 ori. 26 ori 6 este egal cu 156. 166 minus 156 este egal cu 10. Coborâm următoarea cifră. 9. De câte ori se cuprinde 26 în 109? Cam de 4 ori. 26 ori 4 este egal cu 104. 109 minus 104 este egal cu 5. Coborâm următoarea cifră. 2. 26 se cuprinde în 52 de 2 ori. 26 ori 2 este egal cu 52. 52 minus 52 este egal cu 0. Deci, după cei 5 pași parcurși, am aflat răspunsul la exercițiul nostru. 822.692 împărțit la 26 este egal cu 31.642. Acum, după ce am văzut cum se rezolvă aceste exerciții, rămâne doar să exersăm. Dacă v-a plăcut acest video,
Nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați la canalul meu. Puteți să scrieți în comentarii ce v-ar mai plăcea să vedeți. Pe curând!